Nu merg nici piciorușul. Eu nu cu mine. Hai, dă-o la mine. Dă-o la mine. Gata, gata. Dă-o la mine, gata. Dă-o la mine. Gata, răule. Eu ți-l dă răule. Eu de-am așteaptă să-l pus așa. Cânti? Gata, gata. Răule. Hai, pe colivie. Ia să vedem. Hai, întoarce-te. Întoarce-te încoace. Ii. Este? Încă o dată. Opa! De cum ridica el piciorușul. Da, ridica el să vezi. A? Opa! Opa! Răși? Este? Încă o dată. Opa, așa. Bravo! Este de ușor de mult faci. Opa, așa. A, răule! Op! Parcă să-și prinde. Încă o dată. Hai să-mi taci. Opa, așa. Bravo! Cu ridica el piciorușul. Te colivie. Hai. Ia. Bravo, Coco. Ia, ia. Gata, nu mai vrea. Gata, el nu mai Te vrea. colivie, ia cu așa să vrei încă o dată. Hai. Hai, dă drumul. Ce-a dus? Trimite. Dar n-are de ce să se... Micuțul. Ia, ia-ți Coco. Ia-ți ce dau eu ție. Opa, fac. Și dirgi la mai. Măi, și nu-i dai, nu-i mai deloc. Da? Da, micuțul. Gata. Du-te la pauză. Giri, giri, giri. Ia. Opa. E bun. Hop. E bun. Încă o dată. Și pe capul jos, da? Opa. Primul în cine loc să scoate. Acum ne-am prins foarte bine firul. Da? Hai. Pe cerc. Coco. Pe cerc. Nu, el nu înțelege. Cum de capul la o parte. Bravo. Bravo, tot cu privoiul lui. Nu-ți place, da? Gata, eu am mănânc. Opa. Opa, așa. Hai, Coco. Hai, pe umăr. Pe umăr tot cerc. Pe umăr. Coco. Sunt distrat. Bravo, Coco. Nu m-a auzit pe mine. Da, micuțu. El pe mine m-a auzit. Tu pe mine m-a auzit, micuțu. Cine acolo? Da, da, da. Cine acolo, Coco? Coco băiat mare. Coco băiat mare.
Hai du-te la Sergiu. Hai. Hai du-te la Sergiu. Hai, vino, Leule. Guciu, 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 guciu. Opa. Eccoli via. Hai. Dă-te drumul. Nici la tine, nici de la tine. Nu? Gata, e obosit. Da, asta? Asta e cam greuță. Vezi, Carina. Eu chiar deodată mă plătesc. Nu eu pune așa aproape. Nu? Gata. Ajunge. Ajunge, micuțu, da? Ajunge. Triunghi. Triunghi. A, O, da, молодец. e bun. Молодец.